Oameni buni, azi ne jucăm Captive Minecraft. Deci, n-am jucat niciodată. Deci, na. Deci, e bine. Că nu m-am jucat niciodată. Adică, nu-i prea bine, dar... Ok. Bă. Vedem ce facem. Că... Minecraft-ul ăsta îi... Cum pun 20 și 1. Ce astăzi pământ jos, că prea aveam unde neba. Uite acolo ăla. Prea aveam de unde să facem ceva și grevul jos și na. Dacă mai vreți episoade de genul, lăsați un like și subscribe. Mă ajută enorm. Dacă neba mai e mă ăsta. Scara noastră se dusă. Ei. Ce am? Room of a monument. Ah, da. E și monumente pe aici. Deci trebuie să facem monumente. Ok. Ma, trebuia să săpăm. Iron. Nu pot să-l sparg. Ia stai. Tu ce mintea? Și... Am... Bam. Uite lemn. Lemn. Asta achievement. Și pe L parcă s-a achievement, da. Trebuie să facem un craft table. Bun. Iarăși. Am asta și l-am lemnul. Ce cred că un chest. Că l-am... Ei, bine bă! Nu știu ce să fac eu cu asta. Regulă potato. Ok. Ok, un pickaxe. Trebuie. Și acum? Că ai făcut un pickaxe, dar... What do you mean? Ah, stone. Păi... Ok. Bun. Hai să mergem de ăștia. Bun. Facem măcar... pentru... Ăsta cum să mi... Ia uite cărbune. Na. Ioi. Hai să facem... Bă, că lăsai asta jos. Jos, adică. Așa, achievement-ul. Și... Trebuie să facem un furnace, normal. Și hai să facem o torță, nu știu dacă să fac. Yay, cu ea ce mi nice. Pot să fac la placă seria asta. Deci, da. Mamă, dar ce n-ați făcut, n-am. A, uite aici. Noi știm de o torță. Vreau și o torță. Hai, lasă că dau cu asta. Au mi zice ceva naibii. Ok, mă la niște cărbune. Ne tremui mult. Bă, nu. Aici avem cum să ne luăm. Ok,
Am dat și aia să luăm aerul, nu? Bun. Ok. Carnatus. Bine. Acum să-l prăjim. Că trebuie, nu? Aia trebuie să găsim. Hai facem o urmură. Bă, nu știu. Ia să ne faci noi un topor. Topor. Ăștia le iau. Nu o să fac ceva. Mâncare. Ăștia să băgăm chestii. Arăși mâncare. Asta ne trebuie. Am o torță. Ăștia ne trebuie. Un. Bun. Ia, trebuia să faci și de asta. Lol. Ăștia e ceață. Am tot. Ăsta. Ușa e către ăla. În rest. Hai să coborâm. Ce să zicem? Să spunem berul ăsta. E așa. Ne trebuie sau strângă bada. Care bada. Bada. Ok. Da, și hai să facem niște supă. Niște supă. Două supe. Hai. La război. Am și un achievement. Am și ăsta. Hai jos. Ok. Băga. Shit. Hai să-mi bap, cracii. Bun. Monster Hunter. Ne se mărește și asta. Bă, deci în primul episod făcut o belea mare. Băga mea și ceva. Nu crezi eu, bro, că cad. Să-mi trap palmii. What the fuck? Hello. Marș. Marș. Hai, pidră. Hai, frate. Bă! What the fuck?
Ba, короче. Bro, ba, короче. Vreau să mor. Uite. Și de inimă. Mor. Mor. Marș. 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 Nu. Băgame și ceva în ei. Ce mai trebuie să-mi bag? Marș, Polemici. Marș. O, Doamne, sper să nu pierd ăștia. What the fuck? Au sabili de aia. Da, așa. Damage. Ok. Deci mi s-a dus să... Bun. Deci mi s-a dus să bani iteme. Uite. Marș. Marș să ne ăștia. Marș, du-te naiba și culcă. Ok, ăsta am luat sabia. Bă, frate, bă. Ulangi, bă. Hai să-mi fac, craci, n-am niciun lemn. Bă, ce fac? Bă, ce fac acum? Am ce să mai fac? Practic... N-am niciun lemn. Uite mâncarea. Da, practic nu mi-am niciun lemn. Că mi s-a dus lemnul, bă. Mamă, bro. Să am noroc. Că pot să... Dacă nu mai avem lemn... Nu știu ce serie. Da. Lasă că facem... Că venim altă dată pe aici. E că nu avem altă dată, dar... Să urc înapoi înainte. Da, bine că... Și...
ce nu? Doamne ajută. Bine, bine, bine! Frate, nu se încheie seria, nu se încheie seria, nu se încheie seria. Ma, asta, trag palmice. Să plantăm asta, să ne lemn. Ai, mamă, cum săraș, bă, că uite ce... Cine a făcut, bă? Stai să... cărai. Game și ceva, de creeperi. Bă, nu prea mergi, mă. Da, bă, am iteme. Deci... Cred că eu sunt prost, bă. Asta tot sună. Bun, aici trebuie să punem yellow glaze. Ce e la glaze, că nu știu. Un trap, ce știu din glaze. Ia, uite ce noroc am avut. Bine, bă. Deci, am avut noroc că mi-am lăsat lemn. Ok. Da, oricum le las aici pe ăștia. Asta, mă, nu contează. A, da, hai să facem armură. Sau pickaxe-ul sau ce ne-ai mă facem. Hai să mă luăm ăștia. Cum se numește? Chestii. Niște cărbune, niște iron. După aia... Ca să faci terraforming. Și după aceea avem asta. Sper să mai fie lavă. Da. Dacă nu e lavă, n-avem cum să facem ăla. Dar sper să mai fie lavă. Undeva. Ok. A, da, și din ăsta custom. Adică ăsta e custom. Ei, nu. Deci da, ăla e custom. Bun. Uite lava acolo. Nu-i bai. Că o să faci și achievement-ul ăla. Ia, uite cărbune. Un cărbune de aici. Da, e totul pe naibii. Uite, bă. Uite de o armură. Bun. După aia... Cam ciuciu. Facem armura. Nice. Echipăm. Ce să facem asta? Oricum mă cam enervă chestia asta. Că avem pe aici avem chestii faine pe aici. Că uite ce făcură. Doamne, trebuie să acopăr tot, să nu fiu urât. Deci, cam a fost cu episodul. Sper că v-a plăcut. Deci, bye bye.